Silențio, să citesc 17 mesaje pe care le-am primit. Lenuța ne spune: scumpilor, nu mi-a mai zis cineva scumpo de mult. Vă urmăresc mereu. Ți-a mai zis cineva scumpule? Scumpii, o să zic scumpii. Vă urmăresc mereu, sunteți atât de mișto, sunteți real, mă regăsesc în limbajul și comportamentul vostru. Am observat că sunteți invitați mai mereu în afară, o să o fac și eu. În Italia, dacă veniți, eu sunt aici. Da, dar noi stăm la 5 stele, e complicat cu noi. Mi-aș dori să vă cunosc, fiindcă sunt mult prea entuziasmată de ceea ce sunteți, vă ador, continuați să ne faceți să zâmbim, e atât de rar. Noi stăm la 5 stele că furăm din camere. Eu plec cu prosoapele, cu papucii și din alte camere. Mi-ai citit mesajul prima dată și m-am simțit vedetă. Dacă o faci din nou e super, vă pup dulce, sunteți dulci și realiști. Lenuța, eu citesc toate mesajele, mai puțin alea cu organe, ficați, plămâni, inimă și ochi. Scumpule, poți să mai citesc mesaje? Mamă, deci de acum scumpule zic. Sună așa într-un mare fel. David spune, referitor la oamenii din mediul rural, cei prost informați, îmi spune: nu sunt proști, sunt săraci, nu mai au locuri de muncă, orașele sunt moarte și pentru un pachet de țigări te pupă și înfund la țară că nu mai au din ce trăi, se bucură la orice. Da, da, la țară, uite, de ce, mă întreb eu, de ce în Ardeal e altfel și țăranii din Ardeal sunt altfel, au animale în curte, nu vorbesc de cumpărat, vorbesc de traiul pe care îl duc. Eu am fost acum în nu știu câte sate în Maramureș. Ardealul a căzut mai rău decât partea asta altă acum. Pentru că Ardealul pe timpul până în Revoluție nu era cooperativizat. Și ea trăiau bine cu animale, cu toate alea, acum căzând absolut toate, ea cu animale, acum multe dau laptele la porci, porcii nu mai ia nimeni, adică i-a făcut varză. Da. Păi ea a făcut mai varză decât pe ăștia. Ăștia oricum erau la fel. Ăștia săraci, ce să faci? Diesel, că cum a sunat pentru că jucam whist pe net. Păi jucam whist pe net. Face un joc de ăsta de cuvinte. Alexandra spune: bună seara, Serghei și Mara, felicitări pentru emisiune. Mereu mi-aduceți o doză de bună dispoziție. De fiecare dată când vă urmăresc, stai să vezi ce urmează. Țineți-o tot așa și mult succes în continuare. Ovidiu spune: tare sunt curios la Craiova ce va face Olguța, pentru că Solomon la mine în cartier, în Craiovița Nouă, a făcut de toate, parcuri amenajate pentru copii, a făcut parcări la majoritatea blocurilor, s-a asfaltat peste tot, au făcut fântâni, unde puteai veni seara să te relaxezi și să asculți muzică. Cântau fântânile, Ovidiu. Da, dumne, câtă fântână? Da? Da, bineînțeles. Eu știu pe aia din Vegas. Da, dumne, și asta, aruncă apa și pe melodie se duce apa. Nu știu ce am văzut. Cum e aia din Vegas? Ești modelul de acolo. Care Vegas? Las! Păi eu am stat la Las Vegas la fântâni. Dar n-ai fost? Eu curam pe camere. Bă, dar fii atent care e problema. Eu sunt curioasă cu Olguța săraca, cum o să se descurce ea ca femeie cu clanurile alea din Craiova. Aici e toată problema, că eu nu zic că Solomon, că eu și am o relație cu el, adică ne cunoaștem și e haios, așa, e un băiat, dar el n-a reușit să țină orașul mână din punctul ăsta de vedere. Care-i mască, mă, de aici, că ne-a trimis Lupi Galben poză? Păi ăsta care râde are toți dinții. Nu e niciunul. Nu e niciunul, Răzvan. Ghinion. Ai terminat ce vrei să zici cu... Deci asta el nu a avut-o cu... Și el a mai avut oscilația asta politică, înțelegi? El a fost la PSD, a emigrat la PDL, PDL-ul a legat, a avut ieșirile alea cu Dinescu și cu aia că îl dă peste graniță. Adică acolo a cam pierdut, cum să spun, totuși nu poți să fii un om ca Dinescu dacă are altă părere politică despre tine, că l-arunci afară din țară, că nu e țara ta. Corect. Nu e orașul Am văzut la Realitatea Dinescu în ziua de alegeri, genială emisiunea. Deci a avut pe aia de la Moșie, de acolo, Mambo, Siria, lăutarii aia cu goarne, cu trompete. Dinescu e un personaj. Chiar e un personaj. Cred că și cultivă chestia asta de a fi personaj. Da, și place, adică ce face, se vede că face cu plăcere și dacă faci tot ce faci cu plăcere și cu asta prinde. Da, ai mâncat la el la restaurant acolo? Eu am fost foarte curioasă să merg să mănânc. Eu din ce am văzut, ce? Eu zic că se mănâncă bine, de ce nu? Eu am fost și am mâncat. Adică nu se mănâncă românește bine sau corect?